Bună seara, bună seara. Dumneavoastră aveți vreun bunic, vreun ceva care a murit prin război și de asta trebuie să luați 75 de hectare înapoi? În primul război mondial nu avem nicio problemă cu retrocedările atâta timp cât ele sunt legale. Familia domnului Câțu și-a ales pădurea, cele 50 până la 75 de hectare, lângă pârtia de schi, lângă lacul de acolo de la Voineasa. Și e deranjat foarte rău domnul Câțu când abordăm subiectul ăsta. E deranjat când îl interpelăm în Parlament, când îl prindem în Parlament. A fugit până acum de 3 ori de a răspunde la întrebările noastre. Pleacă pur și simplu din Parlament, deranjat nu de noi, ci de români în fața cărora trebuie să dea socoteala. Asta e o prostie, că apărăm noi comuniștii. Depinde care... Care comuniști? Vorbim de poporul român, de părinții și bunicii noștri care ne-au lăsat niște mii de fabrici în urmă? Sau nu știu ce insinuează domnul Câțu, dar a zis că a luat și va mai lua. Nu cred că va mai lua, atâta timp cât mai stăm și noi în Parlamentul României. De ce nu credeți că va mai lua? Că deocamdată ce a vrut, ce a putut, a făcut. Pentru că acum toată țara știe despre retrocedările care s-au făcut la Voinața și pentru că domnul Câțu are o frică care se vede de fiecare dată când ne vede în Parlament. O frică că nu poate controla tot. Poate îi se dă șefia PNL-ului, poate îi se garantează de stăpânii dumnealui că va conduce în continuare țara, am înțeles că vrea pentru încă 8 ani sau 10 ani, da, dar pe noi nu ne îngenunchează și noi nu cedăm în fața lui. De asta fuge. Domnul Câțu are 3 zile în care a plecat din Parlament fugind, mâncând pământul, pentru că l-am filmat pur și simplu și i-a adresat niște întrebări legate de păduri, legate de PNRR și legate de faptul că minte. Vrea să ne asocieze cu PSD-ul. Bun, nu PSD-ul e la putere. Domnul Câțu e la putere de 6 luni. Ce-a făcut domnul Câțu în aceste 6 luni? Poate să răspundă sau ne asociază pe noi? Eu am 34 de ani. Nu are de ce să mă asocieze că apăr comuniștii. Pe care comuniștii apăr eu? Stați un pic, aici nu-i vreau. Comuniști, necomuniști. Domnul Câțu e dator să ofere niște răspunsuri opiniei publice. Fie că le oferă prin intermediul Parlamentului la interpelări pe care înțeleg că îi le trimiteți și îi le trimiteți degeaba, fie că trebuie să răspundă la întrebările presei. Deocamdată nu face nici una, nici alta, domnul Câțu, invocând poveștile cu comuniștii, cu liberalismul lui luminat și cu ce vrea domnia sa. Apropo, la întrebările legate de PNRR, ați primit vreun răspuns? Nu ne împrumutăm cu 18 miliarde de euro, aproape 19 miliarde de euro, fără a ni se da explicații, dând bani pe consultanță, dând bani pe piste de biciclete, dând bani pe prostii, nici măcar pe un plan de a construi spitale în România. Domnul Câțu este un individ slab, domnul Câțu este un individ pe a cărui privire poate îi se citească anumite deficiențe. Domnul Câțu nu cred că ar mai trebui să fie prim-ministru al acestei țări. Domnul Câțu nu merită nici măcar să fie președinte de partid. Dacă anumite grupuri de interese îl susțin ca să preia conducerea Partidului Național Liberal, înseamnă că noi nu avem un pic de democrație, nici democrație internă în partide, pentru că este un individ, așa cum i-am spus de la tribuna Parlamentului, l-a luat Ludovic Orban de pe stradă, l-a pus ministrul finanțelor, l-a pus prim-ministru și acum are aroganța de a se considera singurul stăpânitor al adevărului și omul care ne va conduce 10 ani de acum încolo. Ca să facă ce? Să ducă datoria de unde a luat-o la 34% și o duce la 55%, să o ducă la 170%? Unde ne va... Care-i direcția pe care o imprimă domnul Câțu? Pentru că cel puțin la nivel de antreprenori, unde se bate cu pumnul în piept, că e wow, nu a făcut nimic. A distrus măsura 3, a stricat oportunitățile antreprenorilor români în domeniul energiei, în domeniul exploatării calcarului, cum se întâmplă la mina Băița. Avem cel mai important jucător pe piața energiei, Getica 95, care a fost dus în insolvență datorită liberalizării necontrolate a prețului energiei. Avem multe, multe probleme în domeniul antreprenorial cu care tipurile, el fiind liberal, tipurile, se bate cu cărămida în piept. Domnul Câțu, știi ce e? Un speculant, despre asta e vorba, în domeniul bancar. De asta a fost
disponibilizat de o anumită bancă comercială. Domnul Câțu este un om care justifică prin bunicul lui preluarea unor păduri și a unor bogății și se bate cu pumnul în piept că este stăpânul României. Nu poate fi nici stăpânul propriei vieți, domnul Câțu, și sper cât mai curând să scăpăm din viața publică de astfel de specimene. L-am auzit mai devreme și pe invitatul dumneavoastră. Avem parte de aceiași indivizi care nu sunt cu toate țiglele pe casă și la primăria Bucureștiului, din păcate, și i-am avut și în fruntea domeniului sănătății. Mulțumesc mult, domnule președinte, vă aștept ca de obicei în studio cu cea mai mare plăcere. O seară bună vă urez!